Pietrele Mirilo sunt martori ai unei tradiții funerare complexe, reflectând interacțiunea dintre mediu, practici pastorale și credințe spirituale în zona Croației. Deși multe au dispărut, ele continuă să fascine prin misterul originilor și prin rezistența toponimică. Cercetări interdisciplinare, arheologie, lingvistică, antropologie ar putea clarifica mai multe despre evoluția lor. Mirila sunt numite o serie de monumente din piatră dedicate celor plecați și pot fi găsite de-a lungul cărărilor montane, trecătorilor, dealurilor și poienilor muntelui Velebit. Mirila datează din vremea cătunelor Velebit, secolele 17-20, care au supraviețuit în principal datorită creșterii animalelor. Acestea păstrează amintirile persoanelor care au murit pe versanții munților, mai exact un anumit moment ce avea loc în timpul transportului la biserica satului și apoi la cimitirul unde erau înmormântate. Pietrele Mirilo au fost menționate pentru prima dată în secolul XII în vecinătatea orașului Trogir și în secolul XV în regiunea Ravnicotarii. Astăzi, ele au dispărut în mare parte din aceste zone și au lăsat urmele doar în toponime: Mirila, Mirilișta, Namirlin. Mirila se referă la monumente din piatră care reprezintă un obicei funerar unic, se găsesc de-a lungul cărărilor montane de pe trecătorile Velebit, pe dealuri și în poieni. Acestea au fost construite într-o perioadă de viață extinsă în cătunele montane, când oamenii trăiau și supraviețuiau în mare parte din creșterea animalelor. Oamenii care locuiau la poalele muntelui Velebit creșteau întotdeauna animale, deoarece vârfurile munților și pantele karstice ofereau pășuni verzi din abundență. Odată cu venirea primăverii, oamenii își duceau turmele pe pantele mai înalte în căutarea unor zone de pășunat mai bune, iar toamna se întorceau la casele lor din coastă. Când cei dragi mureau în cătunele de munte, îi duceau la cimitirul care era întotdeauna situat la poalele muntelui. Procesiunea funerară se oprea în timpul marșului anevoios și îl așeza pe decedat o singură dată, în locul special, locul despărțirii finale a decedatului de la soare. Luau o măsură a corpului decedatului cu pietre plate asemănătoare lespezilor, îl marcau ca lungime cu o piatră funerară și o piatră de bază și sculptau o lucrare artistică într-un relief superficial pe piatra funerară. Conform unor tradiții orale, Mirila semnifica pacea pentru sufletul decedatului. Opera de artă mistică sculptată în pietrele funerare conținea diferite elemente de expresie artistică ale culturilor antice și ale creștinismului timpuriu, până la iconografia aparținând pietrelor funerare medievale bosniacesteci. Inscripțiile sunt rare și aparțin unor timpuri mai recente. Schimbarea stilului de viață a făcut ca acest cult funerar să dispară treptat. Cu toate acestea, marcajele de pe piatră mărturisesc o întreagă epocă a vieții pe muntele Velebit. Oamenii de știință continuă să cerceteze Mirila, în special originea, vechimea și semnificația acesteia, deoarece numeroase întrebări rămân încă fără răspuns. Între timp, tradițiile legate de Mirila au fost protejate ca patrimoniu cultural imaterial al Republicii Croația. Aspecte legate de origine și semnificație. Cuvântul Mirilo, plural Mirila, provine din slavona veche, însemnând loc de odihnă sau mormânt simbolic. Acestea nu erau mereu asociate cu morminte propriu-zise, ci cu marcaje memoriale. Tradiția Mirila este strâns legată de transhumanta pastorală, sezonieră,
din zonele muntoase ale Velebitului, unde păstorii își îngropau morții în locuri îndepărtate, iar mirile serveau ca monumente comemorative amplasate de-a lungul drumurilor pastorale. În zona Velebit există mai multe grupuri de mirile conservate. Aceste monumente dedicate morților au fost construite ca parte a obiceiurilor funerare ale localnicilor din trecut. Din cauza distanțelor dintre bisericile parohiale și cimitirele respective din zonă, defunctul trebuia uneori transportat într-o călătorie lungă. Toate grupurile de mirile sunt situate de-a lungul căilor care duc spre mare și sunt de obicei construite la jumătatea distanței dintre așezare și cimitir. În ciuda distanțelor mari care trebuiau parcurse, nu era permis să se pună trupul la pământ pentru odihnă celor care îl cărau, fapt pentru care sătenii se schimbau între ei pentru a transporta decedatul conform obiceiului. Pentru locuitorii din Velebit, monumentele mirilei erau un aspect important al culturii lor. Ele reprezentau o expresie a unui cult al morților și erau de fapt mai importante decât locul de veci unde era înmormântat defunctul. După înmormântare, defunctul nu mai era vizitat și nimeni nu venea la cimitir până la trecerea altcuiva în neființă. Acest obicei își are originea parțial în distanțele adesea considerabile dintre așezările montane și cimitirele locale. Pe lângă acestea însă se credea că un mormânt conține doar trupul, nu și sufletul, deoarece sufletul rămâne pe Mirilo. Prezența Mirilo coincide cu zone unde vlahii, morlacii, au fost activi în mod istoric, mai ales în regiunile muntoase și izolate, zone propice transhumanței. Tradițiile funerare asociate cu Mirilo reflectă modul de viață transhumanț, practicat în principal de comunitățile vlahe. Ideea de odihnă temporară pe drumuri pastorale e profund ancorată în logica migratorie a vlahilor. Monumente similare, steci mramorje, în zonele din Muntenegru, Herțegovina și Serbia de Vest, toate regiuni unde vlahii au lăsat urme, întăresc ideea unui model cultural comun. Termeni ca Namirlin, Mirilișta, etc. sunt conservatori culturali care pot reflecta o practică veche vlahă, integrată și ulterior reinterpretată în spațiul slav. Inscripțiile și simbolurile creștine, slavo-bizantine, de pe unele pietre, sugerează o puternică integrare în cultura ortodoxă slavă. Vlahii, cunoscuți și ca morlaci în sursele medievale, erau populații pastorale romanizate care au trăit în Balcani, inclusiv în zonele din spatele Dalmației, Lica, Velebit, Dinara. Ei erau în mare parte pastori transhumanți, migrând sezonier între pășunile de vară din munți și cele de iarnă din câmpii. În Evul Mediu, vlahii au avut o prezență semnificativă în zona Dalmației, mai ales în perioada secolelor 12-15, când sunt menționați în documente în legătură cu regatul croat și Veneția. Vlahii își îngropau morții adesea pe drumurile transhumanței, lăsând pietre memoriale, mirila, în locuri simbolice, mai ales acolo unde trupul a fost odihnit temporar, înainte de a fi dus la cimitir. Această practică corespunde cu descrierile tradiției Mirilo, care erau adesea amplasate pe trasee pastorale. Unele nume de locuri asociate cu Mirila, ex Namirlin, se găsesc în zone cu istorie vlahă. Multe nume de locuri din Velebit au rădăcini care sugerează o origine romanică, vlahă, cum ar fi Alan de la Lialanili Pășuni, Bunovac, posibil din bun, bun calitativ, Tulovegrede, legat de numele de persoană Tulo, Știrovacea, din Stiro, a întinde,
poate lega de pășuni, lom scaduliba, lom, ruptură, termen comun în limba română, aceste nume ar putea indica faptul că vlahii au denumit aceste locuri în perioada medievală. Sub aspectul arhitecturii pastorale, găsim o serie de elemente comune cum ar fi bordeie și colibe circulare din piatră, asemănătoare cu cele din Carpații românești și balcanici, stâne și ocini, așezări temporare de păstori, organizate pe principii similare cu cele ale vlahilor din Bosnia sau Muntenegru. Într-o serie de documente istorice aflăm de prezența vlahilor, cum ar fi în secolele 14-15 există documente venețiene și croate care menționează pe morlaci, vlahi, în zona Lica și Velebit. În secolul XVI, documente otomane arată că în unele sate din Velebit trăiau comunități ortodoxe, posibil vlahi. În secolul XVIII, călătorii austrieci descriu pastori în Velebit care vorbesc o limbă asemănătoare cu a valahilor. Ca o concluzie, munții Velebit, parte din regiunea Lica, au fost colonizați de populații pastorale cunoscute sub numele de vlahi în sursele istorice. Prezența Mirilo coincide cu zone unde vlahii, morlacii, au fost activi în mod istoric, mai ales în regiunile muntoase și izolate, zone propice transhumanței. Acești vlahi nu erau doar etnici români, vlahii propriu-ziși, ci și slavii care adoptaseră stilul de viață pastoral vlah, transhumanță, așa că termenul a devenit mai mult o desemnare socială și economică, nu strict etnică. În timpul dominației habsburgice, vlahii au fost adesea recrutați sau așezați în granița militară Vojna-Crajina pentru a apăra Imperiul de Otomani. Mulți dintre acești vlahi s-au slavizat de-a lungul timpului, devenind parte a populației sârbe sau croate locale. Există dovezi că o parte din locuitorii regiunii Velebit sunt descendenți ai vlahilor balcanici, fie etnic, fie doar prin stilul de viață păstoresc tradițional asociat cu acest nume. De-a lungul secolelor, aceștia s-au amestecat cu populația slavă locală, iar identitatea vlahă a fost în mare parte asimilată.